Salut! Fac acest video în care vreau să anunț că urmează în fiecare vineri să postez doza de psihologie, unde voi continua seria de podcasturi unde vorbim despre psihologie, evoluție și rezultate. În videourile trecute am făcut autocunoașterea. Următorul video pe care îl voi prezenta este de unde apare stagnarea și cam toată seria e interesantă. Ca să explic un pic structura, vom face psihologie aplicată, videoclipuri scurte, 10 minute vă răpesc din viață pentru că mi se pare că e important să vă respect timpul și să ofer informație scurtă și concisă. Pe partea de psihologie vom aborda de unde apare stagnarea, acceptarea defectelor și schimbarea conștientă. Apoi avem în partea de evoluție aplicarea teoriei, obiectivele propuse, flexibilitate, implementare și monitorizarea constantă a progresului, cât de important este. Și când facem referire la rezultate, cum interpretăm schimbările, cum păstrăm nivelul la care am ajuns, menținerea motivației și există un nivel superior. Și da, vom discuta despre treaba asta. Voi posta aceste clipuri scurte în care sintetizez informația și apoi vă aștept în live podcasturi în care vom discuta împreună. Așa că nu uitați, în fiecare vineri, începând de săptămâna viitoare pentru că urmează Paștele, și like and subscribe și vă aștept la live-uri împreună. Salut, să aveți o zi însorită, chiar dacă astăzi cam sunt nori pe cer. Vă aștept, pa, pa!